Vă salut, prieteni, și bine v-am regăsit. După cum vedeți, avem și prima zăpadă pe anul ăsta. A nins destul de consistent. Am reușit de-am curățat panourile. Aveau și zăpadă multă și niște gheață. Exact cum e pe parbriz la mașină. Ia uitați cât a nins la noi. În jur de 15-18 cm. Și cu zăpadă vă dați seama că nu produceau nimic. Acum cerul este înnorat, probabil așa e în toată țara. Dar din cauza reflexiei pe zăpadă, sistemul nostru produce cât de cât. Uitați, după ce le-am descoperit, el se topește. După cum știți, o parte dintre dumneavoastră am dat în folosință un sistem, ca să zic așa, de a folosi curentul gradual în funcție de luminozitatea care o avem. Astăzi nu avem mare producție, dar folosim ce avem. Ia uitați ce frumos a nins la noi. Haideți să mergem la invertor să vedem ce producție avem la ora asta. Acum, după cum se poate vedea, consumăm 871 de W sau pe acolo 880. Probabil că suntem în treapta a doua la automatizare și am mai pornit și un frigider sau chiar amândouă. Din baterii nu consumă momentan. Probabil că a avut un vârf. Da, acum are 840, consumă un pic și din baterii. Dar poate și mai mult, vedeți? Haideți să vedem cum lucrează. Uite, chiar în jur de 900 de W poate încărca. Da, a pornit și al treilea modul. Cu toate că nu trebuie să pornească el. Nu aveam suficient. După cum știți, de când le-am făcut n-am avut timp să reglez sistemul. Vedeți că și al doilea mai oscilează un pic. Ca să fac un reglaj corespunzător, a trebuit să am un cer variabil în care să vedem și soarele un pic. Al treilea modul este la limită, dar nu-l las acum pentru că sunt pe baterii. Nu că aș avea mare nevoie de curentul ăsta. Acum am centrala pornită, iar boilerul meu este plin la maxim. Dar văd că mai servește și ceva curent. Cred că merită acest montaj un pic de atenție, pentru că acum eu am centrala pornită, dar dacă n-aș avea asta,
tot ar băga ceva curent în rezistența de la boiler. Și în acest fel putem folosi tot ce ne poate da sistemul fără să umblăm la baterii.